Salutare toată lumea și bine v-a regăsit la un nou episod după 10 ani. Dar acum am revenit și eu, am avut o pauză mai mare, suntem împreună cu Costi aici Salut. și o să vedem cât de gay suntem, gen. Bun, deci, why did you decide to take this test? To check how gay I am, to make sure that I'm straight. Eu zic, just to have fun, frate. Tu ce zici? De ce ai luat testul? Eu am luat doar pentru fun. Nu. Tu... Pentru că ești sigur că ești gay. Eu l-am luat la fun, frate. Bun. Have you ever looked at a person of the same sex? Oh, no, gay. Eu nu sunt gay deloc, gen. Acum, Costi, eu nu știu, de tine știi că ți-ți plac băieții, dar e ok, bro. I mean, if your best friend confirms that he's gay, you will? Hai mă pe stand, bro. That's a floor. Make a joke. Tell him that song. No, make a joke. Make a joke about it. Okay. No. We're Ăla. very close of an... Never. Eu zic că never, frate. Niciodată n-am purtat haine. Sigur ai luat gay testul potrivit? Nu trebuia ala altul? Da. Păi, How să se... Deci să mor eu de înțeleg cu aia și scrie aici. All of my dreams. Most of the... Never. Eu niciodată n-am avut vise cu gay. Tu, Costea? Da, Costea e mort. stai mă, If zic there despre tine were sau no people despre... left in the world and stuff for the same being Eu be zic... disappointed that they are losing out. Da, eu aș fi disappointed. Yeah. Eu zic că have you ever kissed someone of the same sex? Nu. Niciodată. Tu, Costea? Ciudată. Ai pupat pe cineva cu același sex ca și tine? Nu cred. Oh, bro. If you partner in a family or threesome with someone of the same, you would? No, never. No. Gata că e. De ce? Will you be comfortable with a gay? Uite, gay. No. Aoleu. No, niciodată, bro, niciodată. Te gândești Cu gay, but you would? Uncomfortable, m-aș simți inconfortabil, gen. La fel. Da. Straight, uite-te cu aia cât de straight îți cu aici, prost. Bisexual. Uite, vezi, ești sexual. Bă, nu știu cât de scurt a fost episodul ăsta, dar ok, și nu v-am lăsat cu episod așa de scurt. Îl avem aici pe un băiat numit Lucky de Aur, o să-l pun în descriere să nu fie ceva și o să reacționăm și la el. Au făcut aici 50 de abonați, noi când? YouTuber. Da, YouTuber mare. Hai să reacționăm. Și bine ați revenit la un nou video foarte special, pentru că Pușcă pe tarde. am făcut Astăzi este data de Hopa. 14 ianuarie, suntem pe deal, că v-a promis el că... Zi tu. la 50 de abonați urcăm pe deal și Hopa. unde suntem. Am urcat pe deal, uitați. Uitați privește. Deci, Da, Mamă, băi, pe și deal. videoclipul ăsta o Mamă, să pe lăsăm deal. pe la... Ascultă-mă, videoclipul ăsta o să lăsăm pe la jumate, că nu vreau să iasă prea lung. Și dacă vreți, scrieți-mi în comentarii dacă vreți și partea a doua. uitați. Bibi, cam tu, uite, filmează. Hopa. O să bebe. Oh, Uite shit. ăsta. Du-te în Orient. Domnule. Greșeală din greșeală. I fall for you. Uitați-vă și Ferie la pentru momul corectat. Filmează-mă tu. Da, ne Da, simțiți. Tina are, bă. Filmează-mă. Hopa. Da. Mamă, Ne simțiți Gucci în picioare. viitoare. Niște bunătăți. Uitați. Păpuși cu ce. Oh, Ceva popcorn. mamă, popcorn. Are și el Pepsi. Mă, tai să Aici, iei. gumiță, ați mâncat și voi, bebe. Și odată la 50 de abonați mănânc. Primul lucru care... Da, și domnul ăla. Bă, nu! Am făcut o poză. Hopa. Nu mai pune mâna acolo, că închis. Gata, nu mai are memorie. Nu mai punem mâna acolo că e telefonul lui mama și dacă află, mă bate. Nu, mă, Epsi. dacă închis Epsi. Epsi, coe. Epsi Gold. așa. Pepsiu? Epsi. Arată, bă, cum deschid. Coe, dai cu. Iată-l pe ăla. Bă, stai mă că este. Hopa, Nu e- arată stai de- fix altceva. Da, nu-i să-i dă bă. Oh, i-a picat toate jos. Nu în gură. Nani! Nu, ni. Toate pe jos.
Noni, mă. Hai să vedem. Uite, de pe jos, ia. Am de la popcorn la plic, ce fac? Nota. De, nu vezi că pare efectiv 5 popcorn-uri în aia? Uite și tu ce M-a prost. plouat. Am plouat. N-ai mă cu că ai auzit că a făcut milionul de abonați. Mâncăm de pe jos. Exact așa a făcut și Slater cu aia la bătușa ui mâncare. 2 lei. Na, Niciun leu nu e aia cu aia. Măcar cu cola ăsta, Pepsi-ul ăla, măcar să nu facă ce. Mamă, ce-a făcut bă acolo? Oh! Mamă, de pe ce e? Oh, bro! Păi muștarul ăla. Eu făcut cosplay lui Mike sau, bro, scuzați-mă. Ce? Oh. Ia uite ce bucuros e. Dar Măcar nu, mai arată- mănâncă și el la 2 ani. Arată ăla cu Stumble Guys, mă. Nu. Băieți, dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri de la băiatul ăsta, dați un like acolo și un Nu, coment. bă, ca să știu. șmecherul cu Stumble Guys. Du-te mă de aici. Stai, Bă, băi. șmecher. Și muzica. Opa! Mamă, Mamă, bă! mamă, că știi, trebuie să facă testul de gay cu aia. Să mor. Nota 10. Ați văzut băieți acolo că nu-s gay? Fu! M-am înecat. Ce pula. Asta nu dau. El se neacă, dar... Ok. Mai încolo. Să neacă cu gumă care eu băgam 10 în gură de dată, dar e ok. Începem Pepsi. Pepsi. Mă, tai sigur. Hai să închidem filmarea. Hai că ține asta să se filme. Opa, Bun. Să nu-l spa... nu-l sparge, mă. Spar, mă. Ia uite. La trăcâinii la ei, bă. La trăcostea. Uite, îți face bulbuci. Bă, Îți place Ce zacusca? bulbuci. Nu, Dar ce îți place? Pepsi. mă, tai Pepsi, bun, sexy. și mai ce? Coca. Bă, femeie. Bă! Pot să zic ceva? Nu. Așa. Îmi place Pepsi. Eu, mă, Mă, zic că strepări. ia pe talent. Bro, filmat tot câincinăul cu aie. Bă, asta trebuia să meargă, mă, la... Mamă, coi. Asta trebuia să meargă, mă, la 5-7 ani de masă, mă. Ne uit. Băi, acolo o să editez partea asta, că e Bă, cam nici să te scârboasă filmezi. și Zi jena. tu, mă, ăsta. Nu, nici am făcut. Cum a capul. Nu, nici am făcut, bă. N-ai mă cum, frate, cu băieții ăștia. Ne mai uităm până la 5 minute, băieți. Până la 5 Pepsi ăla ăla e că minute. pe fața lui, tu vezi? Ia uite-l cum îmi bagă în gură. Ia uite-l. Sucul meu. Băi, eu am învățat să bea Pepsi, coi. Au fugit de acasă până pe un deal doar ca să nu-i vadă măsa că bea, uite, tu știi. Tu vezi că se uită în continuu stânga și dreapta cu aia, poate iese din pământ. Scăine pe ce, bro? Oleu, oleu. Știi de-i găsești pe getea când mergi cu mașina pe muntele ăla? Îi Da, găsești da, pe da. aia de merg. Ăștia Ia uite-i, frate, ce viu frumos. N-ai mă cum cu ei. Deci să zic cu o gagică pe muntele să știi că doar... Bro, fără de să episodul meu. Că deja vreau și eu să fiu mai family friendly. Eu să le... Wow. Ce asta ta cu ala? Coi... Cred că avem treabă de seara cu astea. Unul că ați vrea să vă Ok, am zis că dați până la 5 minute. Ok, băi, și cam atât a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Dați un like și un subscribe.